stradă. Dacă tu îmi zici mie ceva în spaniolă, eu să-mi bag pula de nu îmi tai pula și ți-o dau să-mi munci. Ce ai zis, mă, că te îmbraci numai de la Versace? Da. De la Ver, Anderlei Sace. Gata, frate, știu cum face. Gata, frate, știu cu ce face. Adică să duce și el pe înghene de gunoi, vede niște embleme de alea de Versace și le pune pe haine și gata. Da? Bravo, Păi da. Ce haine ai tu acum pe tine? Eu? De la chinezi? Păi am un tricou de la Adidas original și chiloți. Ia, ce chiloți? Leo. Pizda lui Măsa. Și ciorap sport, da? Uite, vezi? Asta am eu pe mine acum. Și dacă vrei să știi, și pe pula mea scrie Nike. Deci te rog frumos, cu asta te-am cumpărat dacă o vând. Pula mea. Pula mea scrie lux. Pe capul pulei. Bă, ești nebun cu ce? Cu markerul sau cu pixul? Nu, bă. Cu tatuajul? Pe capul Bă, ești... Bă, tu ești nebun. Și am și Acum 5 bile. Am și 5 bile. Acum serios. Ai 30 de ani, da? Ce țiclă, gata, i-ai spus la ăla că am avut modul. Ai copil? Ai nevastă? Are câine. Sau, băiatule, nevasta este stânga și cățelul este băiatul. Tot timpul la mea. Bă, să nu plângi, coaie, să nu plângi. Băi, ai noroc că este 12, 1 noaptea și n-am chef să-ți dau ție maxime. Mă cauți mâine, dacă vrei îmi dai cerere, mă cauți mâine. Mâine sunt disponibil. Și mâine te vezi și pe YouTube. Ca să fie. Ce mă, l-ai filmat?